Ljudi, dobrodošli u današnji video. Danas kažem drugu upetu kuću. Sad ne znam kako vam lajkujte i subscribeujte sad. Šta? Uf, kako bugamaš. Dođi mă! Fuck! Necato și asta să băgăm așa. Uite mă! Asta băgăm așa. Uite. Nu mai să căscați și dacă am să fie de mine. Este juri? I ljudi u ovu kuću ne možemo jer nema ulaz. Idem sad unutar. Ujebem ti psa. Bă, to, să mă, că... Ia, fac. O băgam așa. Ujebem ti pse. Ne možemo da poće. Știu să când se tuie. Marș! Ce vine? Marș! E mamă. Bă, băgam. Băgam așa. Ah! Pizda, puși! Ah! Bă, cicănii. Bă, tu să-și miuzi. E, mă, tu să-și miuzi. Dai alții. Mă, știu, mă. Bine? Uite, mă, șapă de bude. Bă! Dar mă are fucicăi. Dar n-ai încă bată, mă, bată. Să vezi tu asta, vezi tu asta. Mă, vezi tu asta. Să-ți mai duci și ceva. N-am și să. Hai. Dar poți să te mergi în asta. Ține ață. To nie mój. A što na siury? Co oni na siury? Uszy tego. Gdzie mam? Do kamery. Marsz! Jebem ti majku. Țin tu asta, eu snimesc. Eu îmi duc asta. De ce mă fac? Îl bezbesc. Hai, să avem bată. Să am uși min cap. Păi mergi în cap și gata-i. E acasă, fugi. Hai. Pur și cu tu să te iebem. Ești? Unde, mă? Păi zici în cap dacă fugi. Dacă nu fugi, nu fugi. Bă, dacă merge pe mine, tu că și eu să mă dai. Ia, ca găuări, nu cum mă dai la mie de oță. De ce, mă? Eu am mișcat și dat să mă cap. Și eu spre a fute, nu cu de-aia și fut. De-aia, că vezi. De ce? De pizza aia cu negru, vezi? Aha. De ăstea acolo, de pizzinul. Marș! A teraz te tvoje! Teraz te! Ove, to... Juke? Jel možeš da ih zatvoriš? Pa da možemo tu da budemo, jel ako nas ujedu... A nek dođe, ime da mu dam na sikiru u glavu. To što se čula. A teraj da smo... A ako dođe ovdje, ja im udarim sa sikiru u glavu. Ako dođe sa sikiru u glavu im na glavu. Sa sikiru u glavu ću ga udariti. Nek dođe samo. Zovi, baš me briga, a boli me kurva. Brži tamo u glavu. A nek zatvori ih tamo da možemo tu da...
Anegdoty im na gotruję, mi macie. O, coś idę po coś na jutro, majdę po to. Mam. Może? Proszę. Gdzie mi chodź? A no, jak? Gdzie? Gdzie? Andrei. Și ăsta. Hai mă, și Fifi, dacă vine să mă cușură capsulate. Hai, ce mai ai de? Mă, și pe aia când ai cu sucură. Să mă bată aia. Să mă bată. Hai. Uite, dacă e vinere, eu să mă să-i dau cu asta, să-i dau, или cu asta. Care? Nu poi, nu dai. Ce? Nu dai asta. Asta nu dai. Nu dai. Asta. Tu ai zis. Nu, și mă! Nu dau cu asta. Are, și că nu vă să mă gândesc cu asta. Și mai e cum să mă. A pus toți numești? Bine, de tu ești de sugat-i. La cameră. Duci sau mă dă. Eu din casă mi-e și sau. Hai. Dar tare de fric. Hai să cu casă, nu, că să cu capsulate. Eu vă să la ce eu ce vrei. Vă rog cu Fifi. Hai, bă. Mi tu snimamo za YouTube. Da, bravo sam zovu i šta i možeš. A što puno putu, mă? Jer možeš da jutujesc. A što puno? Da jutujesc, mă. Eu puno, što vidim. Mai mers uite pe YouTube, nu vrei. Și s-a uitat. Și mă, nu uita. Ce zici? Nu uita. Tam o